În gard, scoate sabia! Apără-te cu ceva, cavalere! Ce timpuri, ce frumos era când ce făceam noi, ne duelam toată ziua cu oamenii, ce-o mai fi făcând cardinalul. Acum... Ce fac acum mușchetarii? Își omoară timpul. Da, așa-i. Dacă nu mai au lupte, ce altceva să mai omoare și ei, săracii? Ia mai toană un păhăret, să ne mai trezim nițel. Și dumneata, D'Artagnan, cum îți omor timpul acum, după 40 de ani? Eu? Da. Îmi scriu memoriile. Oh, bravo! Numai că nu mă ajută. Memoriile? Da, nu, memoria. Poveste în doi timpi. Și 3 mușchetari. Umor de crapă și spada. Duel scenaristic între Alexandru Vilan și Dan Ursuleanu. Ce zici, că vrei să intri în rândul mușchetarilor? Crezi că ai destul curaj pentru asta? Curaj am eu destul? Mai prost e că mi-l pierd când mi-e frică. Intrând în rândul interpreților, nu și-au pierdut curajul Ștefan Mihailescu Brăila în rolul cardinalului, Nicu Constantin, Constantin Băltărețu și Mihai Fotino în rolurile Athos, Porthos și Aramis, cei 3 mușchetari. cele 3 rodici, Rodica Tapalagă, Rodica Popescu și Rodica Sanda Tusuianu în roluri, bineînțeles, feminine. Horia Șerbănescu, Coca Enescu, Sorin Gheorghiu și Mihai Stoenescu în multe alte roluri. Și eu în rolul lui D'Artagnan. Dem Rădulescu. Maestrul de ceremonii muzicale, Ion Barta. Mușchetar D'Artagnan. Prezent. Să-mi spui mie acum repede și pe din afară care sunt efectele mușchetarului. Efectele mușchetarului, muscheta, sabia și calul. Păi asta e tot? Dar celelalte efecte? Alte efecte? Alte nu mai știu. Nu mai știu, bagă la cap. Efecte tehnomuzicale efectuate de Mihai Roman. Regina, vine Regina. Regina. Sosește Regina! Asta nu e Regina, e regia. Regia artistică, Dan Ursuleanu. Poveste în doi timpi. Și 3 mușchetari. Timpul întâi.
E noapte. De la palatul regelui pornește o ștafetă. E ștafeta de 4 ori 1500 metri. Ea duce în mare taină un mesaj ultra secret. Dar oamenii cardinalului veghează. Stafeta 2! Fii cu ochii în 4! Un individ mascat ne-a atacat cu o armă de foc! Cu ce? Cu o muschetă? Nu! Cu vătraiul de la sobă! Pe cai în zare grele, cavalerii luptau cu înflăcărare, în turnire, pentru un surs de fată templierii. Din stele argintii furau safire, un cavaler cu spadă și armură lupta loial viteaz peste măsură. Dar azi manieratul, uitând totul, în autobuse luptă doar cu cotul. Pe vremuri ea era în balcon și el pe scară histrion. Pe scară azi în trolebus stăia, el parcă n-are auz. Pe scaun stă ca un buștean, din ziar își face paravan. Vai, ce ne facem, cavalerule? Ai și uitat ce-s manierele. Unde-s cavalerii de-altă dată, cu femeile curtenitori? Ei le închinau o serenadă, suspinând sub balcoane până în zor. Nu vrem cavalerii de-altă dată, ei rămân în cartea cu povești. Dar cavalerismul fără pată tot mai des vrem să-l găsești. Cu Cyrano e o altă epopee, ce ode împletea pentru o femeie. Cu cetru fie flutura panașul, ce cald era viersul pătimașul. Și Don Quixote o pildă prea vestită, el pentru dulcinea lui iubită. Era poet o prea slăvea în sonete, cu mor de vânt lupta pe îndelete. Dar astăzi în loc de sonet o face cu o și oțet. Pentru un flac se face loc de află toți vecinii în bloc. Se bate apoi cu pumnii în piept, că-i gentleman și că-i corect, că în comportare e fără defect. Ei, ce ne facem, cavalerule? Unde-s cavalerii de-altă dată, cu femeile curtenitori? Ei le închinau o serenadă, suspinând sub balcoane până în zor. Unde-s cavalerii de-altă dată, ei rămân în cartea cu povești. Dar cavalerismul fără pată tot mai des vrem să-l găsești. Unde-s cavalerii de-altă dată, cu femeile curtenitori? Ei le închinau o serenadă, suspinând sub balcoane până în zor. Azi când un băiat iubește o fată, chiar de nu-i dă luna de pe cer, cu iubirea-i simplă și curată, e cel mai romantic cavaler. În vremea asta, mușchetarii petrec. Connaissez l'histoire du campagnard? Dragă Athos, e un bătrân de gascon, unul d'Artagnan, m-a insultat oferindu-mi o bere ca să sărbătorim intrarea lui în rândul mușchetarilor. Și tu ce ai făcut, Aramis? Am înghițit insulta, era foarte rece. Să-ți fie de bine! Allons-y! 9-12, plantons la vigne, la voilà la jolie vigne, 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 vignon le vin, la voilà la jolie vigne au vin, la voilà la jolie vigne.
Ca să ne... Dumneata ești mușchetar? Păi ce, nu se vede? Oh, ce bine de când vă caut. Sunt o ștafetă secretă din partea reginei. Regina mamă sau regina fică? Fică. Atunci eu sunt acela despre ce e vorba? Știi să ții un secret? Știi să ții un secret? Sigur că te-au... Numai iubita mea, Milady, față de care nu am secrete, nu știe să-ți țină gura. Bine, atunci primește această scrisoare și descurcă-te. La revedere, dragă. Și răsplata mea? Mă rog, nu pretind 1000 de pistoli, dar măcar unul. Un pistol, scuză-mă pentru neglijență. Bine să fie, iar am făcut o confuzie lexicală. Băieți, băieți, am recepționat mesajul. E de rău, să știți. Pot să văd și eu mesajul? Poftim, Portos, citește-l. Păi numai să-l văd, că eu de citit nu știu, să-l citească Aramis. Vezi, să faci seralul. Zice așa: mușchetari, ajutor, stop. Mușchetari, ajutor, stop. Pierdut câine, cadou, rege, stop. Cardinal insinuează că l-am dat ducelui de Buckingham, stop. Nemernicul, virgulă. Rege gelos, puncte, puncte. Dacă până săptămâna viitoare, când vânătoare curte, nu câine înapoi, cariera regină, stop. Numai în cei 3 mușchetari plus al 4-lea încredere. Succes înainte, băieți, stop. Aramis? Da? Dă-mi, te rog, puțin sabia ta. Poftim, dar ce vei să faci cu ea? Mulțumesc, a mea e la tocilărie. Dacă ai nevoie de sabia ta, poți să mi-o ceri oricând. Ți-o împrumut cu plăcere. În vremea asta, cardinalul se învârte prin cabinetul său. E nervos. Cred că te-a chemat cardinalul la el. Ce crezi? De unde știi că mă caută pe mine? Păi a spus la mine. Te-am făcut șef al gărzii, da sau nu? Da, monseigneur. Înseamnă că am fost un gogoman. Da, monseigneur. Cum? Bastilia te mănâncă. Vreau să spun nu, monseigneur. Cum ai putut să scapi din mână ștafeta reginei? De ce n-ai tras în mesager? Monseigneur, trag așa de prost încât mi-e rușine să risipesc bunătate de pulbere. Iubitul meu, Portos, cred că în fine a venit vremea. Așa ziceam și eu, D'Artagnan, e timpul să intri și tu în rând cu lumea. Îmi pare bine, prietene, că mă apropii. Da, trebuie să te însori și tu. Cu Milady, cu regina, cu cine o fi, dar trebuie să te însori. Să mă însor drept cine mă iei, amice? Păi nu spuneai tu? Ce spuneam? Spuneam că a venit vremea să-i pun și eu un nume calului meu. Toți caii mușchetarilor au câte un nume, numai calul meu nu știe cum îl cheamă. Va să zic că de cal era vorba, Păi, mă rog, fie cum vrei tu. Te-ai gândit ce nume să-i pui? Da, se va numi Robert. Taci, ai nebunit. Cum să-l botezi, Robert? Robert ce are? E un nume sonor, frumos, o să-i placă și calului. Calului poate, dar nu prea cred că o să-i placă și ducelui Robert d'Anjou. O să interpreteze că îl sfidești. Știi că ai dreptate, uite, la asta nu m-am gândit. Păi vezi, când pui nume unui cal, trebuie să te gândești la tot. Uite, atunci să-i zic Bălan. E un nume potrivit pentru un cal alb ca el. Da, și e un pretext și mai potrivit pentru un conflict diplomatic cu ducele de Alba al Spaniei, care atât așteaptă. Fii prudent, D'Artagnan. Firar să fie, așa, nu. Atunci o să-l cheme Topaz. Nu! Dacă ții la viața ta, nu-i spune Topaz. Intrăm în afacerea colierului, de unde nu se știe dacă mai ieșim. Caut altceva. Afurisită treabă. Nu mi închipuiam că un biet cal poate deranja atâta lume. Am găsit. O să-l cheme miază zi, Nu te cunosc. Cu tine n-am discutat în legătură cu problema asta niciodată. Păi Adio! Păi miază zi. Ce mai are? Ce nu-ți convine la numele ăsta inofensiv? Miază zi inofensiv, Am fugit să nu mă prindă oamenii cardinalului când or veni după tine. Bine, dar nu văd legătura. Ai să o vezi când ai să fii în turn la Bastilia. O legătură, uite, așa de groasă. Un lanț. Păi bine, omule, miază zi e un punct cardinal. Păi nu pricepi? Ce? Cardinal!
Îți bați joc de cardinal? Măi să fie, cine mi-a vândut calul ăsta în vrea pieirea? Ascultă-mă pe mine, ficul, oare minte când îl botezi, altfel Dumas nu să mai aibă ce scrie despre tine. Da, Săgeata, a? Merge numele ăsta, Săgeata. O săgeată e pe blazonul ducilor de Poitiers, altceva. Cometa. Te pui rău cu astrologul curții. O vorbă să-i sufle regelui și... Viteaz. Las-o moartă, îl super pe mareșalul palatului. Și cu calul meu cum rămâne? Trebuie să aibă și el un nume, oricât de mic, oricât de banal, așa să-i zic Țuțu. Țuțu, ești inconștient sau te faci? Păi nu știi cine și cui îi zice Țuțu în intimitate? Ofensezi toată casa de Flandra. Mă dau bătut, nu mai știu. O să-i zic tot D'Artagnan și gata, mă jignesc pe mine. Așa nu mai supăr pe nimeni. O să rămân mușchetar și mai departe, o să mă bucur de viață. Auzi, cal să-l cheme D'Artagnan. Unde e Solomor? Tată! Deci tu acela, nu-ți sunt tată eu. Ne-ai făcut numele de râs, ai pătat onoarea Gasconiei. O scotată, dar eu n-am... Nimic! Te-am dezmoștenit. Rămâi cu calul dumitale, domnule. Dar trebuia să aibă și el un nume. Putea să-i spui și tu acolo Robert, Bălan, Topaz, mi-a zis Săgeata, Țuțu, oricum. Auzi nume, D'Artagnan, calule. Scoate calul, pune șaua, vreau să plec. Salut, iată că am revenit. Am un chef nebun de râs. Ce-o fi cu mine de o oră, că am un chef de râs. Tu fii atent pe unde mergi, calul meu, n-am râs de mult așa ca acum. Mi-ai spus cumva o glumă, căluțul meu e humorist. Hai, spune ce vrei, mai spune odată să te aud. Am înțeles, să-ți dau o bere vrei, asta e. He, he, nu e căluțul fermecat. Nu vrea Jăradec o bere pentru calul meu. Ei, milady, ai mai aflat ceva în legătură cu afacerea câinelui? Închipuieți, dragă, că Madame Bonacieux știe să păstreze un secret. N-aș fi crezut una ca asta. Și totuși, așa e. Mi-a spus o mulțime de amănunte în legătură cu evenimentul, dar n-a vrut să-mi spună în ruptul capului de la cine le știe. Da, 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 știu tot. M-ați chemat, milady? Da. Am un plan diabolic. Îl visez și cu ochii închiși. Cât de frumoasă sunteți cu ochii închiși. Eu sunt frumoasă tot timpul. Aș vrea să văd cum mi-ar sta și mie cu ochii închiși, dar nu știu cum să fac. Închide ochii și uită-te în oglindă. Să recapitulăm. Cei trei mușchetari sunt pe urmele câinelui. Oamenii cardinalului sunt pe urmele mușchetarilor. Milady e pe urmele lui D'Artagnan, pe care vrea să-l otrăvească. Iar D'Artagnan e pe urmă, tocmai a tras.
la un han. La calul băla și șoai verde. Hangiu, cât mă costă o cameră la hanul ăsta mizerabil? Depinde de poziție. De obicei dorm pe spate. Bei tempi. Angiu? Da, vă rog. Angiu? Da, vă rog. Nu pot dormi, se aude prea tare muzica. Să vi-l trimit pe trubatorul de serviciu. Băiatul ăsta compune niște cântece de leagăn trăznet. Nu pot dormi nici când trăznește. Totuși să vină. Culecă chepuiuț micuț, scoală chemărișorul. M-ați chemat? De ce vorbești ca o contraltă? Pentru că sunt tenor. Vă place cântecul de leagăn? Nu e rău, dumneata l-ai compus? Da, 15 ani mi-au trebuit pentru el. 15 ani? De ce așa mult, dragă? Până să ajung la refren, întotdeauna mă adormea prima strofă. Of, ești tristă, fata mea? Da, mamă. Afacerea câinelui ăsta blestemat mă îngrijorează. Le-ai scris mușchetarilor? Da, dar nu sunt sigură dacă au primit mesajul. Dar nu se poate să nu-l fi primit. Ce le-ai scris? Nu știu. Din cauza genelor false, n-am putut să-mi pun ochelarii când am scris. Monseniore, monseniore, aseară mușchetarii s-au încăierat cu gărzile eminenței voastre. Și cine a pierdut? Eu? În toiul încăierării, un mușchetar pe nume Athos mi-a rupt din greșeală un picior. Cer despăgubire 1.500.000 de franci. Deci crezi că mușchetarii sunt milionari? Dar ce? Noi civilii suntem miriapozi? Secretar? Da, monseniore. Scrie. Da, monseniore. Ordonanța cardinalului numărul 542. 542. Răspuns la plângerea târgovețului Pierre Guremari, Lui Pierre, numitul mușchetar Athos, care a rupt un picior acestuia, se condamnă la plata a 1.500.000 de franci. Ai scris? Scuzați, cu câte zerouri se scrie 1.000.000? Cu 6. Dar 1.500.000? Cu 3. Drace, am uitat unde l-am uitat. Ia stai, că m-am urcat în tren. Încă îl mai aveam. Sau nu-l mai aveam? Ba, îl aveam că stătea cu minte. Stătea cu minte în coșulițul lui și schieuna, săracul. Când m-am dat jos, îl mai aveam? Parcă nu-l mai aveam. Nu, sigur nu-l mai aveam. Pentru că m-am ținut de bara vagonului. Deci aveam o mână liberă. Da, înseamnă că l-am uitat în tren. Ia să-l caut eu la biroul obiectelor găsite în tren. Oricum, ce risc? O întrebare costă mai puțin decât un câine. Bună ziua! Bună ziua! Ați pierdut ceva? Da, un câine. Un câine alb cu pete negre. 70% din câinii pierduți pe care ține mai sunt albi cu pete negre. Când l-ați pierdut și în ce tren? Ieri, în acceleratul 8004, ăla de 19,05. Da, 19,05. Da. Să verificăm un registru. În ce compartiment ați stat și semnalmentele? Compartimentul 12. Semnalmentele, ce să spun, un compartiment ca toate compartimentele. Semnalmentele câinelui, vă rog, dar mai întâi vagonul. 7, da, corespunde. Și cum era câinele? Alb cu pete negre. Asta ați mai spus. Ce avea el specific? Îi plăcea foarte mult cafeaua cu lapte. Vă rog, vă rog să fiți serioasă. Noi trebuie să ne convingem că dumneavoastră sunteți adevărata proprietară a animalului. La noi vine tot felul de lume. Ce alte amănunte îmi puteți da? O fundiță roz legată la gât. Am primit-o cadou de la unchiul meu.
Scria vreo dedicație pe fundiță? Vai de mine, dar cum o să scrie? Mă rog, Nu scria ghinionul nimic. noastră, dacă scria nu aveți probleme. Ori îmi dați semnalmente precise, ori următorul, vă rog. Să știți că nu mai e nimeni. Cum nu mai e nimeni? Nimeni. Da, mă rog. Ce marcă avea obiectul? Cum adică? Marca. Marca? Să-i zicem corcitură de rasă. Cum Asta adică? de casă. Să-i zicem? Da. Sigur, vreau să vă spun că era sigur o corcitură de casă. Corespunde. Corespunde? E câinele dumneavoastră, într-adevăr. Al meu, sigur că La da. noi e înregistrat sub numărul 61452. În sfârșit, mi-l dați? Ei, asta e, puțină răbdare. Completați mai întâi formularul ăsta. L-am completat. Ați semnat? Da. Da. Păi data n-ați spus-o. Uite, vă rog, am pus și data. Nu mai mă fierbeți atâta, vă Mai rog. perfect. Mai trebuie să ne dați și semnalmentele pisicii. Pisicii? Păi eu n-am pierdut o pisică, v-am spus că am pierdut un câine. Pisica a fost uitată în același compartiment la aceeași oră și figurează la noi pe același borderou. Păi pisica, n-am uitat-o eu. Asta era, va să zic că știți de ea. Păi cum să nu știu, trebuie să-mi țin tot drumul câinele în coș ca să nu sară la pisică, să o muște, să o Bine, mănânce. perfect, Era... lăsați, gata. Și cum era pisica? Era tărcată, era mare, oribilă, cu ochi albaștri, coadă scurtă, o rasă birmaneză. În sfârșit, ce să mai aici discutăm răspundeți cu mult mai multă promptitudine. Oare întâmplător? Atenția, pisica asta. Nu, lăsați. Să zicem că era nostimă. Lăsați cu nostimă, să vă spun eu de ce. Pentru că pisica e a dumneavoastră, iar câinele la cărui descriere v-ați încurcat nu va aparține. Dar vă înșelați? Noi nu ne înșelăm, alții vor să ne înșele, dar nu le merge din fericire. Câinele rămâne aici. Bine, dați-mi măcar pisica. Bine, vă dăm pisica, dar completați formularul ăsta. L-am completat. Ați semnat? Semnat. Data? Data. Dar-mi dați pisica? De ce vă grăbiți așa? Mai aveți să ne dați semnalmentele câinelui. Care câine? La aceeași oră și în același compartiment de care ați pierdut pisica, altcineva a pierdut un câine într-un coșuleț. Trebuie să corespundă semnalmentele. Ei, la noi vine tot felul de lume. A far l'amore comincia tu. Așa, drăguțul meu, D'Artagnan, o să-ți storn o travă asta care nu iartă în macaroanele cu brânză care ție-ți plac atât de mult. Asta ca să te înveți minte și să nu mai cauți câinele reginei atunci când cardinalul nu dorește acest lucru. Așa. Acum turnăm o travă peste macaroane. Încă o picătură. Așa, acum e bine. Te aștept să vii la masă, scumpule. Te sărut, Milady, iubita mea. Mor de foame. Ce mi-ai pregătit azi la masă? Macaroane cu brânză, dragule. Iar macaroane cu brânză. Nici te n-aud de ele. Uite, eu nu te mai înțeleg. Luni ți-au plăcut macaroanele cu brânză, marți ți-au plăcut tot macaroanele cu brânză, miercuri ți-au plăcut iar macaroanele cu brânză, joi ai spus că-ți plac numai macaroanele cu brânză, vineri n-ai găsit nimic mai bun decât macaroanele cu brânză și azi, sâmbătă, hodorong trong, nu-ți mai plac macaroanele cu brânză. Prea ești capricios, dragă. Dragul meu, Draga mea. nu pot să te conving și ce să fac, să-ți dovedesc că în mine mai ai daștri. Cu ce fel de cuvinte să te împac ca să-ți aprind safire în ochii albaștri. De-aș semăna pe iarba nepăsării grădini întregi de galbeni trandafiri, crezi că în adânca brazdă a uitării mai pot deschide drum vechi iubiri. Iubitul meu, de-aș face să răsară un snop de maci peste câmpia ninsă, iubirea ta care s-a stins în vară ar mai
început o nouă zi. Ieri, câinele tot nu a fost găsit. Cei 3 mușchetari se pregătesc să treacă la acțiune. Angiu, mai adu o cană cu vin. Imediat vă servim. Să știi că friptura de vacă de la micul nostru dejun a fost cam marsă. Nu e vina mea. O fi stat vaca prea mult la soare. Mai Portos, tu te-ai bărbit azi dimineață? Sigur, de ce mă întrebi? Data viitoare să stai mai aproape de brici. Chevalier de la table ronde, goûtons voir si le vin est bon. Chevalier de la table ronde, goûtons voir si le vin est bon. Goûtons voir, oui, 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 goûtons voir, non, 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 goûtons voir si le vin est bon. Goûtons voir, oui, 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 goûtons voir, non, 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 goûtons voir si le vin est bon. Băieți, sosesc oamenii cardinalului. Cât sunt? 2. Ne vor copleși, ei sunt 2 pe când noi suntem singuri. Dar ce facem? Ne retragem? Niciodată! Mușchetarii nu se retrag. Înaintăm în direcția opusă. Hai! Iubitule, mă părăsești și tu? Te duci cu mușchetarii ăia? Nu, nevastă, te iau cu mine. Să vadă și doctorul ce miop sunt. Mușchetari, m-a săgetat. Aramis, prieten, ești rănit? Nu, m-a săgetat îndoiala. Adică? Eu cred că D'Artagnan a găsit deja câinele. Prea lucrați de unul singur. Crezi că ne trage pe sfoară? Sunt aproape sigur. Exclus! D'Artagnan este de o cinste ireproșabilă. Odată și-a pierdut punga cu bani. Și? Când a găsit-o, și-a înapoiat-o imediat. În trecere prin orășelul vostru vă prezintă tombola cu minuni, premii surpriză, umflând biletul. Eu zic să ne înghesuim și noi. La tombola asta vezi ce vrei și ce nu vrei. Poate că vedem și câinele. Hai și să fim tot timpul cu ochii în gard. Numărul 1001 câștigă o noapte. Noapte bună, copii! Numărul 33 câștigă un consult pulmonar. Numărul 35204 câștigă o fisă de telefon. Numărul 0 câștigă experiență. Numărul 10B982 câștigă o mașină. De curățat cartofi. Numărul 8 trebuie să-i dea câștigul lui numărului 9, care îl are cu ceva la mână. Numărul 99 câștigă o sticlă de whisky. Goală. Numărul 2.456.389 câștigă un leu. By the Metro Goldwyn. Numărul 111 câștigă o căsuță poștală. Numărul 100 câștigă un coș cu hârtii. De 100. Numărul 13 câștigă un aparat de spart ghinionul. Anunțăm pe numărul 220 că logodnica lui a fost câștigată de numărul 221, care are post de conducere. Numărul 1978 câștigă o lună. 3, 2, 1, ignition!
Numărul 66 câștigă la cărți. Numărul 18 câștigă în maturitate. Numărul 52 îl câștigă de partea lui pe numărul 53, care n-a câștigat nimic. Numărul 702 câștigă celebritate. Numărul 17 câștigă un televizor cu imaginea înțepenită. La silueta lui Raquel Welch. Numărul 3 câștigă o audiție cu trio Grigoriu. Să fim veseli, zboară cântul vioi, să fim veseli, viața râde. Numărul 24 câștigă un pachetel de ceai. Numărul 25 câștigă un cup de zahăr. Numărul 26 câștigă o lămâie. Sugerăm acestor fericiți câștigători că au tot interesul să se asocieze între ei. Monsenior, eu sunt un geniu al urmăririlor. Te urmăresc cu greu. Ce vrei să spui cu asta? Vreau să spun că n-am făcut niciodată nicio greșeală. Am crezut odată că am greșit, dar de fapt greșeam când credeam că am greșit. Spune odată numai scoate din sărite. Ce ai observat? Pot jura că l-am văzut pe D'Artagnan mascat la o tombolă populară. Ha! Ticălosul! Și ce făcea? Ce spunea? Raportează. Pot să mai jur că pe lângă el se gudura un câine. Un câine? Cum ești sigur? Monseniore, cunosc la câini. Privește-mă fix, aici în ochi. Da, și ascultă-mă. Da. Ori câinele, ori D'Artagnan trebuie să dispară imediat. Nu vă faceți griji, monseniori, au și dispărut. Le-am pierdut de mult urmă. Poveste în doi timpi. Și 3 mușchetari. Umor de crapă și spada. Duel scenaristic între Alexandru Vilan și Dan Ursuleanu. Poveste în doi timpi. Și 3 mușchetari. Timpul 2. Taci, Cuțu, taci, că ne dai de gol. Stai acolo în ladă cu mințel. Hei, taxi! Scuzați, nu sunt șofer, eu sunt vizitiu. Ei bine, vizitiu, cât mă costă să mă duci până la Versailles? Cu lădoiul ăla greu? 5 ludovici. Știi ce? Hai să schimbăm locurile și te duc eu cu 3 ludovici. Doamne mușchetar! Ce e, vizitiu? Cunoașteți cumva ținutul? Ca pe buzunarul meu. Există prin ținutul ăsta vaci negre? Nu. Cai negri? Nu. Poate câini mari negri? Nu. E de rău. De ce? Înseamnă că l-a încălcat pe însuși cardinalul. Ce se întâmplă acolo? În timp ce caleașca cobora în viteză dealul, am pierdut o roată. Să oprim? Dimpotrivă, accelerează să prinzi rota.
N-a rezistat Caleașca, am căzut în apă. Văd și eu. Știți să notați. Ca toporul la fund. Aveți mare noroc. Eu nu știu nici atât. Vezi și tu ce văd și eu acolo. Acolo, în lac. Da, regina mea, o caleașcă a căzut în apă. Uite-i pe oamenii aceia doi, ce mai noaptă. Noroc că nu au prea mult până la mal. Extraordinar ce bine a aranjat natura toate lucrurile. Uite, dacă lacul n-ar fi avut mal, se înnecau vieții de ei. Cum să nu aibă lacul mal? Păi dacă n-avea, ieșeau toți pește pe uscat. Firar să fie de picior, tocmai mie trebuia să mi se întâmple. Vai de mine, ce a pățit monseniorul? Tocmai ieșisem să fac inspecția de noaptea gărzilor, când o caleașcă besmetică a dat peste mine și mi-a rupt un picior. Un picior, vai de mine, care? Nu știu, că era foarte întuneric. Aud că ați pățit un necaz, monseniore. Da, milady, mă tem să nu scăpăm din mâna afacerea câinelui. Nu scăpăm, vă asigur. Tu vorbești că le-ai dat greș cu macaroanele tale cu brânză otrăvită. Să știți, eu una n-am făcut de 2 ori aceeași greșeală. Ai dreptate, pentru greșeli există o gamă foarte largă. Ce propuneți, monseniore? Voi conduce întreaga acțiune din umbră. Oare mai puteți cu piciorul, ca să zic așa, în gips? Eminențele cenușii au întotdeauna putere și de la distanță. Cum așa? Dorești exemple, draga mea? Poftim! Alo? Alo, da? La telefon Vasilescu, șeful inspectoratului central. Îmi pare bine, deși nu vă cunosc. Nu face nimic, eu te cunosc pe dumneata. Pe mine? Da, am auzit multe lucruri bune în legătură cu persoana dumitale. Zău? Mă bucur. Dar ce ați auzit? Că ești un lucrător cinstit, harnic, talentat. Nu, lăsați. Competent. Sau poate am fost informat greșit. Vai de mine, se poate? Chiar așa este, dar nu înțeleg. Însă colegii, șeful dumitale nu te lasă să avansezi, da sau nu? Da, așa, oarecum. Mici fricțiuni de serviciu poate avea oricine. Vezi că știu tot? Ultima dată când s-au dat gradațiile, dumneata ai fost omis, deși meritai. Asta așa e, dar se poate întâmpla oricui. Deci am dreptate. Da, să zicem. Alo, dar în fond, ce doriți dumneavoastră? Cererea dumitale de decuplare a telefonului s-a rezolvat? Cum? Și pe asta o știți? Nimic nu-mi scapă. S-a rezolvat? Să vedeți, alo, da? Șeful meu a zis că o să fac o adresă către telefoane ca din partea serviciului, în sprijinul cererii mele. Da, și bineînțeles n-a făcut-o. Nu fi avut omul timp. Timp a avut, dar a vrut să-ți facă greutăți. Credeți? Sunt sigur, cunosc genul, nu uita că și eu sunt șef. Da, cum o să uit? Așa, băiatule, acum ascultă-mă cu atenție. Da. De mâine te prezinți la inspectoratul central, adică la mine. La cine, eu? Ce să fac acolo? Îți dau un post de răspundere bine retribuit, ai să ai și 4 subalterni, te trec primul pe lista pentru apartamente, îți susțin cererea de decuplare a telefonului, ce mai vrei? Stați puțin că eu nu pricep. M-ați luat prea repede. Să mă sfătuiesc și cu soția. Uite, n-am vreme de pierdut, da sau nu? Da sau nu? Da, sigur. Da, de mâine sunt al dumneavoastră. Așa, vezi, îmi place, ești un om de acțiune, așa cum îmi trebuie. Mâine te prezint și ți iei postul în primire. De forme mă voi ocupa eu. Salut! Da, să trăiți! Să trăiți! Ce? Grigore, ce-i cu ta? Intră așa în biroul meu fără să bați la ușă, treci peste secretară. Ce s-a întâmplat, Grigore? S-a întâmplat că s-a terminat. Era și timpul. Ai terminat de întocmit documentația ce? Nu. Adio documentație. Adio tot. Ce faci? 10 ani v-ați bătut joc de mine. Poftim? M-ați persecutat. M-ați neglijat. Cine te-a neglijat, mă, băiatule, mă vino a fost la greu. Pe cine cădea mereu măgăreața? Pe Grigore. Iar când la avansare, noi Grigore. Aflați că s-a isprăvit. Stai jos, te rog, Grigore. Văd eu că te apasă ceva pe suflet. Dar ce ai, mă, băiatule, mă? Am că pe lista de apartamente nu. Telefon decuplat nu. M-ați călcat în picioare. Mă, băiatule, mă, nu te-a persecutat nimeni. Uite, discutăm, vedem ce nevoi ai, ce se poate face și vedem. Prea târziu.
se mai găsesc oameni puternici, influenți, care să mă aprecieze la justa mea valoare. Da. Poftiți? Demisia mea! Grigore, ai nebunit? De ce să-ți dai demisia? De ce? Pentru că gata! Aripile mele sunt prea ample ca să le atârnați ghiulele la picioare. Zbor! Mă rog, dacă ții morțiși, ai să zbori. Poftim demisia. Semnat! Foarte bine! Alo, da? Alo? Să trăiți, șef al Inspectoratului Central. Deci m-ai recunoscut imediat. Ai și memorie. Ce să fac, așa sunt eu. Bravo, avem nevoie de oameni cu memoria bună. Ceva greutăți cu vechiul dumitale serviciu? Nu, niciuna, vă rog. Am rezolvat totul. Mă bucură foarte mult. Oamenii operativi ne sunt de mare folos. Fac și eu ce pot. Foarte bine, foarte bine. Înseamnă că nu m-am înșelat în privința dumitale. Grigore. Stamatoiu. Nu, Grigore. Numele meu e Grigore. Cum, dumneata nu ești Stamatoiu de la... Nu, eu sunt Grigore de la... Și ce mă interesează de unde ești dumneata? Păi cum adică? Niciun păi, vezi că e o greșeală la mijloc și încerci să profiți de pe urma ei, asta e abuz de încredere. Să-ți fie rușine, Stamatoiu. Grigore, vă rog, Grigore. În vremea asta, cei 3 mușchetari continuă să caute câinele pe la diferite hanuri. Acțiunea e în curs de desfășurare. Bună seara! Agiu! Da, vă rog! N-avem bani să-ți plătim găzduire, dar ține o recompensă, o sabie și o muschetă capturate de la dușman. Înălțimea voastră, ce să fac cu ele? Dă-le nevestei dumitale. Bine, dar ea nu e mușchetar, ea e bucătăreasă. Tocmai de aceea cu sabia poate curăța foarte bine legumele, iar muscheta o să-i trebuiască să se apere după ce noi vom mânca porcăria de mâncare pe care a gătit-o. Atos, Portos, băi, ia nu apucăm să ajungi la desertul de... Năvălesc cu oamenii cardinalului! Ai auzit și tu 2 împușcături, Portos? 2. Una când a trecut glonțul pe lângă mine, cealaltă când am trecut eu pe lângă glonț. Înaintăm în direcția opusă? Nu! De data asta dăm piept cu inanicul! Angar! Auzi, angar, dar alo, nu rupe gardul omului. Mușchetar blestemat, trebuia să-ți iei adio de la nevastă. Că bine zici! Portos! Hei, Portos! Ce vrei? Nu vezi că sunt ocupat cu dumnealui? De mult vreau să te întreb, Portos! De ce la mușchetar nu înrolează decât bărbați căsătoriți? De ce? Pentru că aceștia nu se grăbesc niciodată să ajungă acasă! Canai! Monseniore? Da. Monseniore, vă raportez că de 2 ore oamenii eminenții voastre s-au încăierat la un han cu mușchetarii regelui. De 2 ore? Și abia acum mi-aduci la cunoștință. Da, dar până acum un sfert de oră ai noștri erau mai tari. Aramis, și atent, sabia acestui indiviz poate spinteca un lemn gros de 5 degete, așa că ferește capul.
Dumneata ești omul pe care mi l-a trimis cardinalul pentru ca împreună să-i venim de hac lui D'Artagnan? Da, da, eu sunt. Intri la mine în dormitor și te ascunzi după draperia asta. În dormitor? Îmi place cum începe. Lasă vorba și fii atent. Eu îl atrag pe D'Artagnan aici. Și când ai să mă auzi că zic ce-i nou în afacerea câinelui, ieși de după draperie și îl străpungi cu floreta. E clar, mă? Clar, clar, sigur. Acum repetăm, treci după draperie. Da, aici e în partea. Hai, treci. Da. Hai. E întuneric aici. Taci și trage cu urechea. Oh, iubitule, ce fericită sunt că te văd. Mie îmi spuneți toate astea? Nu, tantule lui D'Artagnan. Dar, bravule mușchetar, ce mai e nou în afacerea câinelui? Ia-ți adio de la viață, Michelule! Te spintec! Nenorocitule, ce-ai făcut? Ai spart oglinda pe care am primit-o de la însuși cardinalul. Vai mie! Dacă atunci când velezi, ții amândoi ochii ăștia închiși, nici nu e de mirare că nu nimerești ținta. Da, dar tu elezi așa de prost încât mi-e și rușine să mă uit la țintă. Ieși! Habar n-am ce-aș putea să fac. Să fiu și eu cuiva pe plac. Însă uite, dintr-o dată întâlnesc o mândră fată. Ai, ai, e frumoasă ca o zână și încerc să o prind de mână. Ai, ai, dar când se împlinește dorul, sună vai deșteptătorul. Ai, ai, mă trezesc și-mi pare mie că am visat ce-am vrut să fie. Vai, ai, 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 se țin de toți fetele scai. Ai, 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 dar eu sunt singur cum o dai. Ai, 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 habar n-am ce-aș putea să fac. Ai, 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 să fiu și eu cuiva pe plac. Iubito, iubita mea, azi au fost foarte bune macaroanele tale cu brânză. Da? Mi-au plăcut foarte mult, să știi. Da, s-au plăcut. Ieri nici n-ai vrut să le înguri. Ai spus ceva, draga mea? Nu, nimic. Nu vrei să vii tu acum în dormitorul meu să mai stăm de vorbă? Nu, azi nu, iubit, mă duc pe afară să iau o gură, da, vii și tu cu mine, dragă? Nu, sunt obosită. Dar dacă nu te-ai supărat, îmi și mie una. Omul ăsta îmi scapă mereu printre degete. Tocmai azi, când îi pregătisem capcana, n-a vrut să vină în dormitor. De unde să aflu eu ce e nou în afacerea câinelui? De unde? Aha! Ești mort, D'Artagnan! Nu-ți mai face rugăciunea că nu mai e timp! Na! Statuia de porțelan străvechi pe care mi-a dat-o chiar cardinalul. Tontule. Mai bine, milady, porțelanul spart e mai rezistent decât cel intact. Dragul meu scenarist, te-am chemat ca să te întreb ceva. Ce părere ai dumneata despre cei trei muschetari? Eu? Păi ce să zic eu? Băieți bune ăștia. Lasă-mă, lasă asta. Eu mă refer la subiectul cărții. L-ai putea tu transforma într-un scenariu de musical pentru teatrul nostru? Bine, dar eu n-am scris în viața mea așa ceva musical. Eu n-am scris. Nu mă pricep la... Parcă trebuie să te pricepi. Tu scrii textul, nu?
Maestru Cioroabă face muzica, tragem câteva repetiții și dăm drumul. Chestiile astea, să știi tu, că au întotdeauna succes la public. Nu e chiar așa de simplu să scriu muzică. E foarte simplu, mai ales că subiectul o să ți-l dau eu. Păi de ce simplu? Dar ți-l găsesc în carte, nu? Stai, dragă, stai, că nu merge așa neadaptat, nu? Trebuie să prindă la publicul modern, la publicul de azi. Da. Și cum vedeți dumneavoastră lucrurile, vă rog? Uite, cam așa, fii atent. Vă să zic că el, adică telea D'Artagnan, o iubește pe ea, pe Milady, care e fiica regelui, nu? Așa, dar cardinalul, care are un nepot aviator, pe Aramis, nu vede treaba cu ochi buni. Are o vedere slabă, adică cardinal. Dimpotrivă, omul vede departe, departe. Vrea să-l însoare pe Aramis cu Milady. Așa, prietenul lui Aramis, adică telea Portos, care e detectiv particular, nu-i așa? Prinde de veste și o anunță pe regina. Regina, care este și artistă de cinema, îl preferă pe D'Artagnan. Știi că aici puteți să punem un duet grozav. Dar ceea ce spuneți dumneavoastră n-are nicio legătură cu Dumas, este cu totul alt... Dar eu te știam pe tine, băiat deștept. Păi tu n-ai văzut la televizor atâtea și atâtea seriale englezești după romani franțuzești și invers, din care numai titlul a rămas cel original. Da, aici aveți dreptate, așa i-am văzut. Vezi? Păi asta-i. Unde rămăsesem? Așa, vă să zic că aici D'Artagnan... Pe care, bineînțeles, îl joc eu. Nu degeaba sunt cel mai bun tenor al teatrului. Aveți grijă să faceți o uniformă de aviator cât mai frumoasă, vă rog. Cum de aviator, Nata? Ești mușchetar. Adică Sandu Cologan, care o să-l joace pe amărâtul ăla de Aramis, să se lăfească într-o uniformă de aviator. Și eu, eroul principal, să mă împleticesc în costum de mușchetar. Lasă, fii calm, fii calm. Vă rog, fii calm, că o să vedem noi ce se poate face. În afară de asta, soloul din final, să nu aibă mai puțin de 10 strofe, să știți. Să-i spuneți maestrului Cioroabă că mie cel mai bine mi-e rolul care încep cu foaie verde de ceva, de mă rog, de acolo. V-am pupat și țineți cont, vă rog. Bun băiat, dar cam impulsiv așa. Oricum, e singur în stare să scoată un D'Artagnan ca lumea. Da, pe Milady, cine o joacă? Pe Milady? Milady. Pe Milady cine o joacă? Cine? Cum cine? Câte soprane capabile aveți în teatrul ăsta? Pe tine, mă. Pe tine. Va să zic că mă lucrați. Nu te lucrăm. Stai, dragă, stai, ce vrei să spui cu asta? Cine te lucrează, dragă? Amărâtul ăla de tenor, pe când ieșea din biroul ăsta, i-ați dat soloul final lui, care la 30 de ani mai ține morții să facă pe primul amorez. Nu-i adevărat. Plec din teatru. Nu plecăm. Sunt decepționat. Stai, am zis să stai, mămică. Da, dacă, fii atent la mine, dacă piesa, după uvertură, bineînțeles, ar începe așa cu un solo al tău, așa, adică tu singură, în scenă, într-un decor romantic. Ce zici? Așa, da, rămân sigură. Dar să-mi faceți și o rochie de Teodora, împărăteasa Bizanțului. Sigur că da. Rochia aia mi-a stat cel mai bine de când joc eu teatru. Păi o să-i scriu și ei niște strofe. Păi ce să fac acum dacă scriu? Lasă că te descurci tu, ce mai e meseria ta, ce mai așa. Ia zi, unde rămăsesem? La regina. La regina, da, așa. Și i-am luat regina cu pionul. Cu ce pion? Ce mă toate încoace? Va să zic că cardinalul, nu? Cardinalul îi dă lui Aramis misiunea să zboare în niște insule. Insule? Da, insule, păi găsești și tu acolo niște insule, ceva, Andive, Maladive. Păi da, e scenarist, nu? Va să zic că Aramis pleacă cu avionul, prilej să-i tragem un balet grozav cu cele 24 de stuiardese de la bord. Dar și echipajul câți oameni să aibă? Echipajul? Păi 2 și cu Aramis 3. Ia stai, mă, dar tu știi că balerini avem numai 2. 2 balerini avem în schimb. Aramis, crezi dumneata că-l joc eu pe Aramis. Va să zic că spectacolul îl începe cu coana și îl încheie prăpăditul ăla de tenor. Și eu la mijloc, de ce? De elefant. Nu ține. Stai, poienarule. Spectacolul nu are decât un început și un sfârșit. Atâta tot, solourile s-au dat. Puteai și tu să te scoli un pic mai de dimineață, nu? Fără solou eu nu intru în spectacol. O să vă pare rău ce voce pierd. Poienarule.
Poienarule! Băiatule, mă, stai, mă, Poienarule, îți propun un târg, Poienarule. Uite, renunță tu la solo și îi spun croitorului să-ți coase pe mânică 6 trese late. Să se vadă că tu ești cel mai mare în grad din tot musicalul. De acord? Da, late. Late. Să se vadă până în ultimul rând. Cât mai late? Am promis, gata, late. Bine, atunci primesc. E bravo. Și să-i mai scurtați soloul tenorului. Scurtăm. Că 10 strofe nu-s de nasul lui. Da, facem. Respectele mele. Noroc, noroc. Lasă. E poftim de vezi. Fiecare se crede buricul pământului. Trebuie să-i împaci pe toți. Extraordinar. Unde am rămas? Mi-e rău, în avion am rămas. În avion am rămas, așa. Și atunci Hangiu face să explodeze o bombă. Nu, asta nu! Vreți să semene cu aeroportul? Nu, așa cum crezi tu, e o bombă la figurat. Hangiu face să explodeze afacerea colierului, o divulgă cardinalului. Din acest moment și până la sfârșit, Hangiu devine personajul central al întregului spectacol. Celelalte personaje îl vor asculta pe el povestind subiectul. Toate recitativele, nu așa? Toate solourile îi aparțin. Asta înseamnă că va fi un adevărat triumf. Al cuiva? Cum al cui, mă? Al Hangiului. Adică al meu. Tu nu înțelegi că bas mai bun decât mine n-avem în tot teatrul, nu-i așa? Ce părere? Așa. Și fii atent, când scrii, ține cont că mie îmi plac neologismele, înțelegi? Așa că ar fi mai bine să intitulăm musicalul Cei 3 lunetiști. Publicul cere un teatru modern, mă. Modern, ce naiba, nu? Moi, j'aime le musical. Ces jongleurs, ces danseuses légères. În vremea asta, vânătoarea curții se apropie. Regina fiică se pregătește pentru ziua decisivă. Negustorule, te-am chemat ca să te întreb. Cizme frumoase pentru călărie ai? Câte vrei înălțimea ta, poftim, alege. Mi-ar place cizmele astea maro, dar cea dreaptă nu are toc. Așa e, în schimb, ea are o cataramă în plus. Ai dreptate. Observ că în ultima vreme sortimentul s-a diversificat mult. Le cumpăr. Mamă, de fiecare dată când merg prin palat, regele se enervează. De ce, fiica mea? Înainte pașii mei îi sunau cu o dulce muzică. Acum când merg, țipă la mine să stau locului. Mereu ne certăm. Fiți și voi mai concilianți. Și care din noi trebuie să facă concesii celuilalt? Înainte de căsătorie a trebuit să faci tu. Acum să facă el. Ah, minunăție! Frumusețea ce o aveți este de-a dreptul uluitoare. Nu te cunosc, domnule. Atunci, scuzați, v-am confundat cu regina. Ah, que c'est bon de fumer le cigare. Domnul mușchetar fumează? Nu, domnul mușchetar D'Artagnan. Azi e ziua vânătorii. Să vedem noi de unde o să scoată regina câinele. Hingherii mi-au prins toți câinii regatului și au băgat provizoriu la Bastilia. Regele se va supăra foarte tare văzând că nevastă sa nu are câinele. Va crede că el a dăruit lui Buckingham și o să iasă un tărăboi. Mamă, am meritat să-mi rup piciorul pentru succesul ăsta. Să vină maestra de scrimă. Am venit, monsignore. Azi o să facem o lecție mai ușoară, milady. Da. Nu pot face eschive într-un singur picior. Fiți fără grijă. Azi vă voi citi din manual lecția 11-a. Da, bine. Dar ia spune-mi, de mult vreau să te întreb. Da? De fapt, care e numele tău adevărat? Julieta. Oh, sper, fetițo, că dacă te-am angajat maestră de scrimă și te cheamă Julieta, nu ai și un Romeo. Fiți liniștit, îl cheamă Gaston. Gaston, ia-l telefon. Te auziți ce povești spune un vânător. Să nu zâmbiți, mai atent ascultați și nu vă mirați.
salb, la munte a vânat. Să nu zâmbiți, chiar să-l aplaudați și nu vă mirați. Pentru el povestea e adevărată, doar un lucru a omis, doar un lucru a omis. Să nu știe nimeni niciodată că a fost numai un vis. Când doar el s-a luptat cu 3 mistreți deodată, să nu zâmbiți, ba chiar să-l admirați și nu vă mirați. A început Marea Vânătoare. Eu, care jucam și rolul regelui, i-am spus reginei: știi că fiul nostru se pregătește să intre la mușchetari? Nu mai spune. Cum ai dedus asta? Își cultivă cea mai importantă calitate a unui soldat: curajul. Cum? Păi, îți trebuie mare curaj să te întorci de la școală cu note ca ale lui. Acestea au fost memoriile lui D'Artagnan, scrise la vârsta când mi-am pierdut memoria. Cum? Dar câinele, ce s-a întâmplat cu regina? Cine a învins, cardinalul sau mușchetarii? Cu câinele a fost alarmă falsă, vezi de treabă. De fapt, nu câinele îl pierduse regina, că nici nu-i plăceau animalele. Niște diamante, dar asta e o altă poveste pe care eu nu mai țin minte. Ce vrei, dragă? După 40 de ani. Și-am încălecat în șa și v-am spus așa și așa. Poveste în 2 timpi. Și 3 mușchetari. Umor de crapă și spada. Duel scenaristic între Alexandru Vilan și Dan Ursuleanu. Intrând în rândul interpreților, nu și-au pierdut curajul Ștefan Mihailescu Brăila în rolul cardinalului, Nicu Constantin, Constantin Băltărețu și Mihai Potino în rolurile Athos, Porthos și Aramis, cei 3 mușchetari. cele 3 rodici, Rodica Tapalacă, Rodica Popescu și Rodica Sanda Tusuianu în roluri, bineînțeles, feminine. Horia Șerbănescu, Coca Enescu, Sorin Gheorghiu și Mihai Stoenescu în multe alte roluri. Și eu în rolul lui D'Artagnan, Dem Rădulescu. Maestrul de ceremonii muzicale, Ion Barta. Regina, vine regina, Vine regina. Sosește regina! Asta nu e regina, e regia. Regia artistică, Dan Ursuleanu. Deșteptarea!
mereu partea proastă aici la mușchetari este că ne culcă atunci când nu ne e somn și ne ordonă să ne sculăm când ne este. Voglio dormire. Taci, mă!